Pe plan sportiv, august a fost o lună activă pentru plutonierul din cadrul Inspectoratului de Jandarmi Olt, Simona Floricel. În perioada 3-5 august, slătineanca a participat la cea de-a 6-a ediție a competiției Corcova Trail Race, parcurgând un traseu montan de 15 km, care i-a adus la categoria sa de vârstă primul loc pe podium. În acest sfârșit de săptămână, Simona a luat parte la alte două concursuri, Campionatul Național de Atletism Masters, participare asigurată cu sprijinul Asociației sportive Oltul 746 din cadrul Inspectoratului de Jandarmi și Maratonul Olteniei. La cea din urmă, sportiva noastră a parcurs un traseu de 21,5 km extrem de dificil, cu urcări și coborâri. Și aici Simona reușește să urce pe podium, ocupând locul 3. În weekendul acesta am participat la două activități, un campionat, sâmbătă 25 august a fost Campionatul Național de Atletism Masters, organizat în municipiul București, pe stadionul Iolanda Balaș. Am participat la proba de 10.000 de metri. Este prima dată când particip la o probă atât de lungă pe pistă. Efectiv au fost 25 de ture de stadion la o temperatură destul de ridicată, peste 30 de grade. Am obținut locul 2 la categoria mea de vârstă, la plus 40 de ani. O experiență inedită a constituit-o traseul montan din Munții Făgărași din perioada 8-13 august. Efectiv un traseu de aproximativ 100 de kilometri. Am stat cu cortul, adică efectiv am cărat tot ce aveam nevoie în rucsac. Rucsacul meu a cântărit cel mai puțin la un moment dat 17 kg. Simona consideră că experiența trăită de ea în natură este o aventură și o recomandă tuturor celor care iubesc mișcarea. Recomand un asemenea concediu, eu îl consider concediu pentru că este ieftin, este frumos, te bucuri de aer curat, de liniște, de tot ce-ți dorești. Și în acest an, Simona Floricel este coordonatoarea echipei ștafetei veteranilor Invictus, ștafetă menită să promoveze respectul față de veteranii de război și militarii răniți în teatrele de operații. Atleții slătineni vor avea de parcurs aproximativ 90 de kilometri, purtând ștafeta pe traseul Slatina-Râmnicu-Vâlcea.